Mamă, dacă v-a plăcut, hai că mai fac. Așa, câinilor, ce faceți? Astăzi mi-am luat o Lada, un vaz de asta. Și mi-a făcut-o de poliție, că mi-am cheltuit 100 de bănuți mici. Uitați, mai am din 176, mai am 76, da. 100 ce costă? Da, să mi-o fac de poliție. Dar acum hai să mergem la Single Mission. Hai, Free Fire. Dar 100? Nu, atâta, da. Da, pot să-mi Nu, și eu. atâta, da, atâta, mă. Și eu pot să-mi iau. Că e 100 numai, nu? Vorbesc serios? Chiar e 100? Chiar e 100 de bani mici. Ce față o fă cu bă dacă... Cred că de bani vezi. Ești neam. Ești prost, mai, băi. Ce mai eu ce crezi să iau? Eu de o zi Bă, n-am bronzatule, ia, avem aici o mijă cu pușca mea știe. Mamă, uite, n-am o... Spider-Man, măi. Uite, mă, hai să încercăm mirifica Lada. A rucilor. Rup schina. Tabarita, rup schina, number one. Hai. Hai, mă, hai. Care a câștigat? Niciunul. Poliția intră în tine, fără nicio milă. Acum ne-am făcut polițiști, acum ne mai trebuie schimb de polițai, hai. Hai, mă, pac. Hai să-mi bat picioarele, mă. Și mi-au dat-o ăsta. Băi, băi. Ia, hai. Hai, că nu mă las. Nu mă las, hai, mă, lângă. Hai. Hai să moră familia mea, bă, că mor mâncat sucuți. Bă, ăla e beat, mangă, ce-mi faci? Bă, sucuți. Hai, mă, hai, mai vrei? O să-mi bat picioarele, ce mașină are ăla, bă? Hai, da, viața mea, bă, da, mașini de-astea, mă, să ai. Hai, da. O, gata, eu merg, mă, câinilor, că ăsta mă face, mă. Ăla nici nu știu ce mașină are. Opa, scuze, nene, am măcar a schimb niște bine. Double kill. Ce double kill din bă? Am un rup careva, respect. Da, bine, intră la chinez acolo. Bă, lasă-mă, știu, Pineapple Productions, nu vii și tu pe... Ce tu la ce mă uit eu? Să uite la Pineapple Productions. E fain, rău. Uitați-vă că merită. Bă, dar asta nu nici ca ce pușca mea are frâne ca lumea. Mă, și eu s-a abonat. Bă, iară, mă. Poliția în acțiune, băgați ai fermana. Bă, că nu pot opri, mă, pușca mea de mașinare ăsta. Ce, mă? Hai, mă, dai mie, no. GTA 5. E, nu chiar. Mai. Nu, hai, mișcă-mă, hai. Bă, dar asta ce mașină are, bă, eu băgam motor, ce pușca. Hai, înapoi, hai. Pac. O, la foc. Culmea fericirii mele. Da, au plecat. Fuck. Ar vrea asta, mă, să sară. Fuck, i-am dat-o, gold. Ia, hai, pe care le luăm? Ăsta are skin-ul ca meu. Este, am omorât regele. A 3-a oră. De cât? La E 3-a? prima oră, aici. Unde? Ăsta e rus. Nu, hai că te calc cu mirife ca ta mașină din țara ta. Lada, vaz, adică pușca mea știe cum se numește. Da, vaz, Lada, vaz, Niva. De care, da. Bă, de... Asta e chiar Lada. Nu vezi la ce... Mă vrei să mă uit la Pineapple. Bă, dar de ce nu scria, mă, poliția în rusește? Anul C. Na, cum pușca mea, nu știu cum să citește anul. Poliția, altul, bă, tot pe ăla-l calc. Doamne, feri, ia, o să primești minele. Ioi, ai da, viața mea, ce damage bagă nebuna. Uite, mă, un tir, vreau și eu tir. Am tir, am avut. Hai, poliția în acțiune. Și ăsta mine zice, ce fac de poliță, du-te în gât. Hai, până el, hai, să moră. Oi, mă, băga în garajul ăla. Știi bine, lasă, nu te... Cine e diavolul? Diavolul. Adică... Dracu. Este, am bonus. Hai, luăm și un tank. Dă-o dracului de mașină că putem spama la noi. Așa, puteți-mi o bui din cât, că nu mă supăr. Poți să o teleportezi la mine. Aoleu, las și șeful ăla. Trage-mă. Hai să moară. Mai mult, să... Bă,
O, ce faci să vede, mă, de ce, bă. Uai! Bă, dar greu, mă, controlez, mă, cu capul ăsta. Hai, măi, aia, da. Domnii, fie, bă, să conduc tancul. Am mai condus tank. Să dau un pas cu capul. Bă, da, mă, tot. Eu am zis că te răspund. Eu nu mi-e tot. Bă, ce prost. Mă, bubui mașini. Măi, nenorocitul dracului. Optica șeful în apă. Prostă. Ia uite, mă, cum a sărit tancul. Uai, da, viața mea. Au. Am uios, bă, ăla care... O zbura tancul, stai. M-am băgat la... Aoleu. Ce ascunze, mă? Populară, vieții tale. Oh, respect. Bă, bune, mă. Am hai ce fain până am finit mai. Hai să vedem bonusurile. Ok. Sensor, mă. Aha, e 5 mechiri, mă. Mină cu senzor, iau. Și a primit și 6 bănuți mici. O, să fac 100 din nou și pot să-mi ia pachet. Nu, pentru 4 lei de astea. Mai bine cumpăr cu banii mei decât să-mi fu banii mei. Bă, cum pica Rock City Wars. Remusită cu Y mare. Remus, așa? Da. Cu MX. Așa, ăsta, hai? Da. Nu, doi. A, care ești? Eu sunt doi. Ok, aia, vreau să fac pe tine, pe tine. Bă, dar Remus are 2 conturi după ce vedem. Ce crezi? Offline. A, bine, hai, ceau. Îmi dau conturi, nu putem să vezi. Dacă vrei să mă request to ascend, mersi Remuse. Ce? Mi-ai... A, da. Open Robots, iau. No, ce să mă mai joc? Hai mai dau un free fight, că facem să mai iau niște tancuri. Să iau niște tancuri și eu. Da, mașină, între mașină. Ar fi fain să fie la tombolă. Da, când deschizi. Bine, bunichica mea. Ia? Nu. Ați auzit? N-am auzit. Cu ce secunde? Poate era după câini, după alți câini. Cine? Bobby. Poate lateră că nu poate bun. Dacă vă toți v-ați întrebat de ce nu mai fac vloguri. Alte vloguri? Nu, dar să mai filmez și vloguri, dar n-am mai filmat ce vrem. Am zis că mai filmez și un pic de gaming. Vloguri a pus, ceva, nu știu, 3-4. Da. Ce mă dau, că am mai făcut și un filmuleț cu Cookie și Gălbui. Vă întrebați de Cookie. Nu știu dacă vă întrebați de Cookie. Doar pe contul meu au postat ceva. Da. Bă, dacă vă place gaming-ul și vlogurile, căutați Remus The King și dacă vă place foarte mult canalul lui Remus. Canalul lui Remus, să vedeți ăla cu care l-a făcut Darius. Remus. Și l-am filmat. Ăla cu Angry Bird, măi. Care? Ăla mă cu Gălbăi, nu ăla Angry Bird cu Și Gălbăi. Cookie? Nu, ăla cu Max? da, cu Cookie și ăla. Dar l-a postat la mine pe canal. Dar și la mine. Oricum, dacă vă place, lăsați un like la videoclipul acela cu Loganul lui Gălbui și Cookie. Acum Cookie și-a luat un alt Logan, o să facă și un vlog, o zis că vrea să vi-l arate neapărat! Mi-a spus că au compus câteva jocuri. Au compus și un cântec, să vi-l cânte. No, ceau, pa, v-a plăcut? Lăsați like, pa, ceau.